emisiune cu bătaie lungă. Eu vă doresc o seară cu zâmbet. Bravo, hai că e țapăn să te vadă mama cu țapul la TV. Ce e asta? Știe cineva? Nimeni? Probă de microfon. Țapăn. Urmărește pașii și-ți promit că nu regreți, bro. Bune, am fost la o terasă, am cerut o bere la țap și ospătarul mi-a zis și pentru dumneavoastră nimic. Până la urmă am hotărât să-mi iau un animal de companie. Tu! Și mi-am luat țapul ăsta și... Țapăn, frate. Mă gândesc trebuie să fie ceva țapăn, nu? Țapăn. Opa! Nu se poate așa ceva. Ăsta chiar e un țap gigant. Wow, faceți ceva mișto de mine? Câta țap! Țapăn.